Sigur că da. E un moment propice și nu doar astăzi, evident. Înainte de a recita ceva, mă gândeam la o vorbă a lui Dumitrescu Bușulenga, se referea la poeții noștri mari, chiar din perioada interbelică. Și firește că fiecare autor are un orgoliu anume și vrea să pară deschizător de drumuri, sau chiar este deschizător de drumuri. Într-un fel, totul pare să se revendice de la el însuși. Dar zicea această femeie deosebită că marii noștri poeți de după și-au făcut și ei ucenicia pe textele minescene. Ion Barbu, Tudor Arghezi, Vasile Bărbărescu și toți ceilalți. Într-un fel s-a scris până la Eminescu și altfel, parcă în chip necesar, s-a scris după el. Asta e miracul eminescian. Marie Mincu vorbea undeva despre eminescianitate. O altă epocă, efectiv. O poezie de dragoste. Adio se cheamă. O antumă, da? De acum nu te mai vedea, rămâi cu bine. Mă voi feri în calea mea de tine. De astăzi, dar tu fă ce vrei, de astăzi nu mai pasă pe ce mai duce între femei. Mă lasă. Căci nu mai am de obicei ca în zilele acele să mă îmbăt și de scântei din stele, când degerând atâtea dâți, eu mă uitam prin ramuri și așteptam să te arăți la geamuri. O, cât eram de fericit să mergem împreună sub acel far liniștit de lună, și când în taină mă rugam ca noaptea în loc să stee, în veci alături să deam, femeie, din rău treacă să apuc acele dulci cuvinte de care alți adem i-aduc aminte. Și dacă luna bate în lungi și tremură pe lacul, totuși îmi pare că de atunci sunt vechi. Cu ochii serii cei din tâi, eu nu n-o voi mai privi eu, de aceea în urma mea lui, adio. O poezie cunoscută, sau relativ cunoscută, aceasta. Departe sunt de tine. Departe sunt de tine și singur lângă foc, petrec în minte viața lipsită de loc. 80 de ani îmi pare în lume că am trăit, că sunt bătrân ca iarnă, că tu vei fi. Aduce din aminte în suflet cadă în picuri, redeșteptând în față în trecutele nimicuri. Cu degetele vântul lovește în ferești, se toarce în gând în firul duioaselor povești. Și atunci, dinainte, am prin ceață parcă treci cu ochii mari în lacrimi, cu mâini subțiri și zeci. Cu brațele amândouă de gâtul meu te anin și parcă îi vreau spune ceva, apoi suspin. Eu strâng la piept averea de amor și frumuseți, în sărutări unii noi, sălmanele vieți. O, glasul amintirii rămâne pur și mult. Să uit pe veci norocul ce o clipă l-am avut, să uit cum după o clipă din brațele întâi smult, voi fi bătrân și singur, vei fi murit de mult. Și o a treia poezie la alegere, pe care o vreți dumneavoastră. Ce da? Poezie să mai ești? Să fie sala n-a sfințit ăștia. Parcă a spus ceva similar la alta. Ceva similar. Hai, spune, lasă. Nu, că sunt strofe din Luceafărul și deja e ceva... Nu, ce vrei tu să spui? Lasă părerile altora. Melancolia am recitat și la Palatul Parlamentului. Dorm, o postumă. De ce te temi? Au nu ești tu cu mine? Las ploaia doar să vadă în perești. Las vântul trist prin arbor să suspine. Fii liniștită, cu mine ești. Ce te-ai sculat și de uiți în podele, uimită pari și pari aștepta. Nu poți vedea cu ochii printre ele. Vrei să-ți aduci aminte de ceva? Lasă-te în perin, eu îți voi da pace. Dorm tu și lasă să rămân deștept.
Pe când citesc, întotdeauna îmi place din când în când să cad la tine drept, să văd cum dormi, să te admir cu drag. Cu gura fia deschisă încet respiri, de pe condei, eu mă atunci de drag. Pătrunde pacea, tristele gândiri, frumoase ești, o prea frumoasă fată. Ca marmura de albă ia ta față, îmi vine să alerg la tine îndată și astfel cum dormi, să te cuprind în brață, dar te-ai trezi, păcat, și nu mă știu. Dăm liniștit cu-n braț pe după cap, din când în când cu ochiul de fur, din când în când din mână în carne scap. Și-s fericit. Pulsează lunga vreme norologi cu pași uniform. Cu mine ești, cu mine nu te teme. De nu te curci, te curcusina, dori.